Am revenit în direct. Trecem de la fotografii de interior la care este consumul românilor de echipamente electrice și electrocasnice și cum am putea recicla mai mult în această zonă. Alături de mine este Roxana Puia, directorul de comunicare al Envirom. Roxana, mulțumesc frumos că ești alături de mine. Știi, e foarte interesant când spui consumul de electrice și electrocasnice. Unde suntem aici? Da, e ciudat să folosim consum. Cred că e mai degrabă utilizare. Bun, consum, dar sună bine. Hai să vedem. Unde suntem? În 2022, cam pe la 340.000, 350.000 de tone de echipamente s-au pus pe piață. La nivel european, ca să avem și o raportare, s-au pus... Deci 340.000, 350.000 de tone de echipamente electrice și electrocasnice. Da. Mi se pare că frigiderul e echipamentul cel mai, nu știu... Greu de uz domestic. Frigiderul, mașina de spălat, dar sunt și echipamente industriale. Bun, nu vorbim de mai nou și panourile fotovoltaice intră în categoria de echipamente electronice, deci le luăm și pe ele în considerare. Spuneam, la nivel european, în 2022 au fost puse cam 14 milioane de tone de echipamente, deci consumul e din ce în ce mai mare. Practic, în ultimii 10-12 ani s-a dublat cantitatea de echipamente vândută și la nivel european și la nivel României. Să luăm puțin în asta. Deci, în 2022, da, la nivel european, câte tone, nu că voi spuneți de tone, de echipamente electrice și electrocasnice s-au pus pe piață la nivelul european? 14 milioane. 14 milioane. Ok, bun. România, ziceam, 350 de mii, da? E mult, e puțin, nu-mi dau seama. Adică zi-mi o altă țară care are, nu știu, care este țara care pune pe piață cele mai multe tone de echipamente electrocasnice. Sunt statele cu un nivel de trai mai ridicat, evident. Sunt statele nordice, este Germania, Austria, Italia, sunt statele care, pe de altă parte, în egală măsură, înregistrează și rezultate mai bune în ceea ce privește gestionarea deșeurilor care rezultă din aceste produse la finalul ciclului lor de viață. Noi, la nivel de consum, da, a crescut consumul, că și aici, spre exemplu, dacă îl iei un frigider, vrei să stea cât mai mult, adică 5 ani, 8 ani, 10 ani, 15 ani, nu? Sau Ideal, o mașină de spălat. Eu am o mașină de spălat din 2009 și este extraordinară, n-am mai schimbat-o. Aici lucrurile sunt cumva pot fi privite din două direcții. Pe de o parte, faptul că îți cumperi un produs și îți dorești poate să-l păstrezi mai mult timp, dar el nu mai are o durată de viață atât de mare pentru că se defectează, cum e în cazul echipamentelor din zona de tehnologie sau IT. Da. Upgrade-urile de soft care le fac să nu mai performeze pe măsură ce se actualizează și să fii nevoit să le înlocuiești, bateria care nu mai ține la fel de mult, de exemplu, la telefonul mobil. Mai este și dorința de a te alinia tendințelor și de a-ți schimba dispozitivele, televizoarele la care se îmbunătățesc tehnologiile și apar modele noi. Asta ar fi dintr-o anumită perspectivă. Problema este că se și generează un volum foarte mare de deșeuri, deci le schimbăm fie pentru că vrem noi să le schimbăm, fie pentru că ele nu mai au o durată de viață foarte lungă, destul de des. La nivel global, în 2022 s-au generat 62 de milioane de tone de echipamente, deci vorbim la nivel mondial, dintre care doar 20% au fost colectate formal. Și restul unde sunt? Restul sunt pe câmp, ascunse, arse, depozitate, transferate către statele mai puțin dezvoltate din Africa, acolo unde ele nu sunt supuse niciun fel de proces conform din punct de vedere al măsurilor de siguranță a mediului și al celui care le dezmembrează și așa mai departe. Din acest punct de vedere, vezi vreo îmbunătățire? Tu la Envirom de cât timp ești? De 12 ani, 12, nu? Bun, deci tu ai văzut toată această evoluție. Cum era acum 12 ani și cum este acum? Deci cum era în 2012,
da? Și cum este acum? Întâmplarea face că fix în 2012 a apărut directiva care este în vigoare și acum în domeniul echipamentelor și care acum ar trebui să intre, este de fapt într-un proces de revizuire pentru că s-au găsit deja limitările ei și nevoia de a o aduce la zi. În mod evident, lucrurile au progresat. Nu poate la fel de mult pe cât ne-am fi dorit din punct de vedere al cantităților pe care le colectăm de la populație, pentru că nu avem acea infrastructură de colectare de care am avea nevoie ca să avem niște sisteme funcționale și performante, dar cred că nivelul general de informare, de conștientizare, de sensibilizare a publicului la problemele și la mesajele legate de importanța gestionării separate a echipamentelor a crescut în ultimii ani. Bun, noi ce facem cu un frigider, da? Și s-a stricat. Și zici, băi, nu mai are sens deja are 10 ani, hai să-l schimbăm. Și problema fiecăruia ce să fac cu frigiderul? Nu, acum, cine mi-l scoate din casă, da. Cine îl bagă în lift sau se duce pe scări și unde se duce el? Răspunsul simplu, direct, este așa. Dacă s-a stricat și evident ai cumpărat un frigider nou, atunci comerciantul de la care l-ai cumpărat, fie că e în varianta din magazin sau varianta de comerț online, trebuie să-ți preia, îi poți solicita să-ți preia în mod gratuit. Serios, n-am știut frigiderul. Asta. Da, are această obligație legală. N-am știut asta. Se numește un colectare în sistem 1 la 1 pentru echipamentele de mari dimensiuni. Frigider, mașină de spălat, uscător de rufe. Deci cel care ți-a vândut ție, dau și un exemplu, nu știu, Emago, Altexul, Flanco, cine vrei tu. Și în căsuțele de comandă online, de exemplu, au această opțiune de preluare, echipament vechi. Noi știm lucrul ăsta? Nu prea știm. Ok. Uite ce bun. Deci eu dacă dar trebuie să fac o reconfirmare, adică să zic, domne, eu ți-l cumpăr, tu mi-l aduci acasă, mi-l instalezi, dar mi-ai și pe la vechi. Da, trebuie să-l ia și pe cel vechi. Nu pot să refuze lucrul ăsta, doar că trebuie să existe această comunicare în prealabil ca să vină pregătiți cu resurse. Eu știu că oamenii chiar și plătesc pe unii să ia de acasă frigiderul să-l scape de el. E adevărat, se întâmplă, sunt situații în care renunți ai avut 2 frigidere, habar n-am, în gospodăriile mai mari se întâmplă, și renunți la unul dintre ele, s-a stricat. Sau te hotărăști că nu mai e în parametrii foarte buni și vrei să renunți și atunci, sigur, n-ai comerciantul la care să suni să-ți preia în sistem 1 la 1, dar poți solicita la operatorul de salubritate, care ar trebui să vină la solicitare expresă să-l preia, sau la organizațiile așa cum este și Environ, care poate să organizeze acest serviciu gratuit la dispoziția populației. Așa, dacă cineva sună la Environ, tu poți ulterior să-i spui, nu știu, unui operator de salubritate să vină sau să-ți operator de colectare. Da, să ia frigiderul. Exact. Frigiderul sau orice echipament voluminos. Fii atent. Acum noi suntem toată lumea nebunit cu Preturo, da? Da. Bun. Poate fi imaginat și un sistem de acest gen pentru partea de electrice și electrocasnice, adică omul să aibă un incentiv ca ăla să zică, domne, în funcție de câte kilograme sunt acolo, cât e, ce facem, cum arată, să iei niște bani? Oricum înainte de duceai la fier vechi. Da. Și în continuare e un segment foarte important de colectare, zona asta din centrele de colectare. Referitor la paralela cu Returo și la măsura în care poate fi replicat modelul de succes de la ambalaje în cazul echipamentelor electronice, ca și la ambalaje, și aici sunt multe tipuri, deci e greu de standardizat pentru că trebuie să stabilim, facem un Returo pentru telefoanele mobile, pentru că, de exemplu, ele au o rată de colectare foarte mică, sub 5% se întorc în sistemele de colectare și de reciclare, le păstrăm prin sertare, avem senzația că ne vom mai întoarce la ele. Cred că nu mai am 5 acasă. Asta spun. Asta spun. Deci putem să ne gândim la un anumit tip de echipament pentru care să implementăm acest sistem. Și Comisia Europeană a dat recomandări privind stimularea consumatorilor prin diferite programe și mecanisme. Eu am și o rezervă în ceea ce privește educația asta bazată strict pe recompensă. Adică în Returo, de exemplu, eu nu o văd ca pe o recompensă pentru că în definitiv aceea este o garanție care ți-a fost oprită. Sunt tot banii tăi care se întorc la tine dacă te duci înapoi. Nu îți dă Returo de la...
S-au mai curățat orașele, serios. S-a mai curățat, nu contest. S-au curățat orașele. Nu contest eficiența programului, spun Păi, doar că acum, într-un final, ăsta e. nu e neapărat ceva ce primești, ci e ce iei înapoi ce ai dat. Bine. Din punctul ăsta de vedere. Dar s-a găsit această idee. Care sunt ultimele date referitoare la România? Tu spui așa, la nivel european sunt 14 milioane de tone de echipamente electrice, electrocasnice, România 340.000, 350.000, da? Suntem în creștere sau în scădere? În creștere. Suntem în creștere, da? Spuneam, și în ceea ce privește deșeurile pe care le colectăm. Bun. Din datele tale, la câți ani se schimbă, nu știu, frigiderul, mașina de spălat, televizorul, telefonul mobil? Dau câteva exemple. Da. Frigiderul și mașina de spălat au o viață medie cam de 10-12 ani, poate. Da. Televizoarele cred că sunt undeva la 5-6 ani. Da. Iar telefoanele mobile se schimbă cu cea mai mare frecvență 2-3 ani. 2-3 ani. Da. Echipamentele care se fac acum, bineînțeles, ele au un designer mai nou, mai bun, mai frumos. Teoretic, din punct de vedere tehnologic, sunt mult mai bune. Dar lumea se plânge că nu mai țin. Da, exact ca și haine. Când vorbești cu bunicii, străbunicii, zic, dom'le, da, pe vremea mea ce haine bune se fac, nu cum sunt cârpele astea de acum. Corect, că rezista un lucru foarte mult timp. Cred că ne referim la obsolescența programată, la procesul acela de încetinire a echipamentelor de către producători, astfel încât să te determine să schimbi mai des produsul ca să cumperi mai mult, în mod evident. E o poveste care s-a cam încheiat sau ar trebui să se încheie, pentru că anul acesta a fost adoptată directiva pe ecodesign și directiva pe introducerea dreptului la reparație. Ce înseamnă acest lucru? Că producătorii sunt obligați prin lege ca echipamentele de la nivelul Uniunii Europene să fie gândite astfel încât să aibă o durată de viață mai lungă, să poată fi reparate cu ușurință, să poată fi recondiționate. Dar cine stabilește durata de viață mai lungă? Adică, spre exemplu, la un frigider, cât trebuie să fie? Mai mult de 10 ani, mai mult de 12, păi în 10 ani se schimbă... Cred că la o mașină de spălat, motorul mașinii de spălat era garantat 10 ani. Acum producătorii trebuie să facă disponibile pe piață piese de schimb, pentru că era o problemă, disponibilitatea pieselor de schimb sau accesibilitatea lor. Era uneori mai scump. Merită, nu știu, dacă ai o problemă la un frigider, în afară de freon, nu? Da. Să schimbi, nu știu, piesa de schimb sau să schimbi motorul versus să iei altul nou? Tocmai din perspectiva asta s-a pus problema ca piesele de schimb să fie accesibile, să fie mai ieftine, procesul să fie mai ușor, să se creeze și să se reinventeze acei specialiști care să știe cum să repare un frigider și în definitiv să descurajăm schimbatul și să încurajăm reparatul și creșterea duratei de viață pe termen lung. Dar nu crezi că se va duce modelul nu modelul, până la urmă acest disruptive din industria auto, adică, spre exemplu, te uiți la Tesla, da? Da. Tesla, în esență, dispare mecanicul. Da. Da? Deci mașinile electrice dispare mecanicul. Adică tu ai o carcasă, e acolo, ăsta e. Și să fie același lucru și la acest gen de echipamente? Cred că similar e, de exemplu, situația telefonelor mobile de tip smartphone, da, cum sunt toate acum. Am văzut recent în fabrica de reciclare că, practic, ele se taie ca să poți să scoți bateria, adică ele nu mai sunt nici capsulate exact cum e Tesla, nu poți să mai înlocuiești bateria dacă vrei singur, să-i schimbi ecranul e complicat, să-i schimbi spatele e complicat, adică ele acum au fost gândite în așa fel încât să fie, cu între ghilimele, cred că de comunică folosință, s-a stricat, corect, e altul. De asta, cumva, Parlamentul și Consiliul European au luat în considerare să-i oblige pe producători din 2027, de exemplu, nu vom mai avea telefoane, tablete și laptopuri cu baterie încapsulată, adică vei avea posibilitatea să-ți schimbi bateria singur. Procesul de înlocuire a pieselor defecte să poată fi făcut manual, cu ușurință, adică, manual. Da, exact. Adică tu doar să cumperi bateria și poți să o pui tu. Cum erau telefoanele înainte, da. Bun. Ce alte date statistice ai referitoare la piața românească de consum de electrice și electrocasnice? Am în privința, spuneam, a ratei de colectare. În 2022 am ajuns undeva la 45% medie
deșeuri colectate din cantitatea de echipamente vândute în ultimii 3 ani, pentru că ținta pe care o avem în calitate de stat membru este de 65% din ce se vinde în ultimii 3 ani. Bun. Ce se vinde pe an sau cumulat? Adică dacă noi avem 350.000, da? Deci noi avem 700, hai să zicem 1 milion. Exact, da? 65% dintr-un milion, adică ce s-a vândut în ultimii 3 ani. Într-un an? Să colectezi sau pe aceeași perioadă? Nu, într-un an, adică în 2024, de exemplu, colectăm 65% din media din 2023, 2022 și 2021. Și colectăm? Nu colectăm, asta spuneam, dar nu prea colectează nimeni nici la nivel european. Bun, dar nu colectăm din motive că nu avem infrastructură, da, de colectare și nu știm să măsurăm, sau pur și simplu fiecare trage de echipamentul cumpărat mai mult? Încă un an, că un an tot așa zice. Nu colectăm în primul rând pentru că obiectivul e prea ambițios și nu are legătură cu realitatea. Deșeurile de echipamente electrice, chiar dacă se generează, da, și avem o problemă cu ele nu se generează într-un ritm la fel de rapid ca în cazul ambalajelor sau ca în cazul hainelor, de exemplu, nu se strică chiar atât de repede. Deci nu poți să iei o durată medie de viață, ai vândut în ultimii 3 ani și să scoți 65%. În primul rând avem această problemă și de asta spuneam mai devreme că directiva intră în proces de revizuire, pentru că acest 65% s-a dovedit a fi imposibil de realizat și de statele care au o adevărată cultură a reciclării. Nimeni, în afara de Bulgaria, Croația și Slovacia, parcă au raportat 65%, dar nu știm cât de autentice sunt deci statisticile noi lor. raportăm 45%, da? În jur de 45%, da. Suntem în creștere sau în scădere? Suntem în creștere. Noi de regulă eram la coada clasamentelor europene. Bun. Și am ajuns, cred că, undeva la jumătatea topului, adică s-au schimbat lucrurile într-un sens pozitiv. Echipamentele colectate, unde se reciclează și după ce se reciclează, ce se întâmplă cu ele? Adică ce vin? Avem operatori de tratare și în România. Se tratează frigiderele, de exemplu, mașinile de spălat, telefoanele mobile. Bun, hai să dăm frigider și mașină de spălat. Ce rezultă de acolo? Adică, nu știu, sunt scoase firele, dau și un exemplu, scoase firele, freonul, ce vrei tu, și după aia intri, tabla aia e tăiată, pusă din nou, practic, nu știu. ele sunt dezmembrate, fiecare materie merge pe un anumit flux în funcție de, dacă avem garnitura, cheddar-ul garnitura de cauciuc, de exemplu, de la rafturile, sticla. Freonul este evident extras într-un mediu controlat, este încapsulat în niște butoaie și singura formă în acest moment de neutralizare a lui este de incinerare la fabricile de ciment. Iar celelalte intră pe tocătoare, șredere, sunt mărunțite și mai apoi sunt vândute de către operatorul de tratare către industria care le topește și le refolosește în fabricarea altor produse. Noi avem un flux, nu știu, stabil, standard, în care, deci toate aceste lucruri, frigidere, mașini de spălat, telefoane, ajung undeva sau știi cum e, sunt lăsate pe câmp? Răspunsul e valabil în ambele direcții. La modul ideal trebuie să existe acest flux. Există, spuneam mai devreme, poți să chemi un operator să ți le ridice de acasă. Există pentru echipamentele de mici dimensiuni, cutii, tot felul de recipiente pe care le găsim în zona caselor de marcat sau la intrare, în magazinele de bricolaj, la retaileri, în centrele comerciale. De obicei pui bateriile acolo. Becurile, neoane, dar și echipamentele de mici dimensiuni se pun acolo. Ar trebui și noi facem genul ăsta de campanii în parteneriat cu autoritățile locale și mergem foarte mult în mediul rural, campanii tip One Day Collection, un fel de caravană cu care te plimbi și anunți. Colectezi, nu? Da, colectezi, anunți oamenii să scoată deșeurile în stradă să le preiei. Au un incentiv ca să-ți dea deșeu și să-i dai un ban? Oamenii așteaptă întotdeauna asta pentru că educația ține cumva de stimularea de genul ăsta. Tu ai zis că nu crezi în modelul ăsta. Nu cred că e soluția. Știu că asta produce rezultate pe termen scurt, dar din experiența noastră practică am văzut că nu reușim cel puțin să-i convingem pe oameni să ne asculte și să priceapă de ce în definitiv e bine să nu arunci la gunoi sau să nu-l lași în stradă și să dai un ciocan. Adică ce te impactează la nivelul sănătății direct sau la nivelul mediului înconjurător.
câtă vreme o să primim ceva la schimb, o să înțelegem că reciclăm pentru că primim ceva la schimb. Cu toții vedem în mijlocul Bucureștiului, vedem unul sau altul cu un cărucior și cu un frigider, îl plimbă din dreapta și în stânga, fie să ducă la fier vechi, fie cine știe unde să-l ducă. În cazul fericit îl duce la fier vechi sau ajunge în centru de colectare și e o componentă și asta, ca și cei care strângeau sticlele. În definitiv le strângeau și le duceau la reciclare. Ele nu mai ajung pe câmp, prin păduri, deci prin ăsta am făcut primul pas, nu? Da. Nu mai ajung pe câmp. Mai ajung încă, din păcate mai ajung încă, dar mai puține. Spre exemplu, aici, care ar fi o țintă, tu având experiență de 12 ani pe această piață, care ar fi o țintă rezonabilă pentru România, în care poți să spui de la an că s-au făcut îmbunătățiri? Deci noi suntem aproape, cât ai zis, 40%. 45, da, am crescut. 45%, da? Deci dintr-un milion de tone în 3 ani de zile, 45% recuperez, revin și toate astea. Care ar fi o țintă rezonabilă? N-aș vrea să mă hazardez să zic eu în tone sau în procente cât ar trebui să fie ținta. Cred că în primul rând ținta ar trebui să țină cont de mai multe aspecte. De durata medie de viață a echipamentelor, de faptul că punem foarte tare preț pe prevenirea generării deșeurilor. Deci în primul rând să le ținem cât mai mult în circuit, să le reparăm, nu să le scoatem ca deșeuri după 3 ani de zile, și de capacitatea de generare efectiv de deșeuri și ce e disponibil spre colectare. Adică să nu ne mai uităm la ce se pune pe piață. Și cred că în sensul ăsta ar trebui, de fapt, să centralizăm toate datele la nivel național, să facem niște studii foarte serioase și ulterior cred că putem să zicem cam care ar fi obiectivul real de atins. Mi se pare acum, adică prețul de vânzare a unui, nu știu, mașini de spălat, unui aragaz, frigider, ce vrei tu, versus schimbarea echipamentelor, tot stresul ăsta, parcă nu merită. Nu merită reparația. Nu merită reparația. Unde găsești? Meșterul îți vine după o lună de zile. După o lună deschide tot, zice, ce prost e echipamentul ăsta, cine ți l-a făcut? Nu știu, l-am luat din fabrică. Și intri într-o discuție și când îți trântești o factură pe masă, zici că nu merită. N-a meritat tot stresul uman. E adevărat că în momentul la care purtăm această discuție nu e o variantă convenabilă și accesibilă din niciun punct de vedere. Nu știi unde să cauți, nu știi pe cine să cauți, ce garanție ți oferă pentru reparația pe care ți-a făcut-o. Dacă găsești nu cumva... un meșter la 7-a mână, care a zis pe cineva că se pricepe cineva la un frigider, da? E adevărat. Dacă sunt la producător sau la magazin, stai la o coadă de nu știu ce cu tine. Așa este, așa. De asta am ajuns să schimbăm atât de mult. Nu mai bine vindem cu totul? Să vindem cu totul... Nu vindem. Da, și dacă vrei tu, nu știu, a costat 4.000 de lei, face o scanare, îți dau 500 de lei. Ia-l și lasă-mă în pace. Cred că cheia pleacă în primul rând în etapa de, și aici are responsabilitatea în mod evident revine întotdeauna la producător, că de acolo începe povestea, în etapa de proiectare și de design al unui produs. Pentru că 80% din impactul de mediu e hotărât în momentul în care se gândește și se proiectează un produs. Cum e el făcut? Ca să dureze mai mult, ce materiale sunt folosite, ce impact au, cum sunt asamblate, cum se pot dezasambla cu ușurință. Adică avem de muncă în primul rând la nivelul ăla, ca mai apoi noi ca utilizatori, consumatori, să avem soluții și să ne fie la îndemână să mergem pe varianta asta. Bun, dar reținem că am făcut progrese. Da. O fermă din Germania produce articole textile din lână de berbeci gay. Parcă nu le-am văzut pe toate, asta mai lipsea. Știu cum să te emoționezi. Vine din Suedia. Un spital a diagnosticat greșit 33 de femei în ultimii 2 ani. După screening, le transmitea că au suferit modificări celulare precursoare ale cancerului uterin. Astfel au intervenit chirurgical cu o histerectomie. Știu să convin. Din 2025, taxiurile zburătoare vor fi la ordinea zilei în Statele Unite. Trebuie să ai o infrastructură extraordinară și dacă se produce un accident, câți mor? Știu să câștig. Hai, te mai felicit. Știu, deci știu.